Yo! Salutare lume! Aici Vijay și eu pe zonă și bine v-am găsit la primul daily vlog pe acest canal. Astăzi filmăm un daily vlog interesant pentru că vreau să fac și tipuri de oameni la cafenea. Voi cred că vedeți vlogul ăsta abia după ce am terminat de făcut sketch-ul, care este pe TikTok apropo, aveți un link în descriere. Și da, e interesant că mereu am vrut să fac chestia asta, doar că nu știu, ba n-am avut curaj suficient să fac, ba n-aveam timp, ba mereu intervenea câte ceva, dar de data asta am zis, nu o să mai poate așa. De data asta încercăm să facem cât mai posibil profesional. Și la valieră aici, la valieră interesantă, e ok și ca preț și mi se pare că și trage audio foarte bine. Cel puțin la banii ăștia cred că e ok. It's alright. Nu e o lavalieră premium, dar nici una proastă nu e, deci ok. Nu știu cât de bine mi se vede luminositatea, pentru că n-am idee cum se vede pe telefonul ăsta, ca lumea după față, n-am idee. Plus că nu știu dacă și stabilizarea e bună. Ce vrei să filmezi cu un iPhone 12 Pro? Cât să și cer de la viață. Și acum așa multă gălăgie, chiar mă întreb, bă, o fi bun, nu o fi bun? N-am idee. Acum sunt în stație, mă îndrept pe locul filmării. Asta dacă nu e full și nu o să am unde să filmez. Din nefericire trebuie să aștept autobuzul și n-am idee cât trebuie să aștept. Chiar n-am idee. Da, aflăm acum. Bun, tocmai ce am ajuns și în stație. E ora 15:30 și am autobuz la ora 14. În concluzie trebuie să aștept jumătate de oră, nu prea îmi convine. Asta e acum. Bun, gata, am ajuns în autobuz. N-a durat mult, a durat 10 minute, ceasul și 45 de m-am urcat la și 43, 10 minute a fost. E ok, alteori așteptam și câte 25 minute, am prins bine. Acum mă îndrept spre Analipsi, cobor. Nici pe iubita mea că doar ea mă ajută, plus că vreau și să beau o cafea cu ea și ea mă ajută la sketch. Deci da, norocul la valiera asta mă ajută foarte mult. Nu știu, cred că o să nu prea îmi vine bine ca lumea astăzi pe mine, dar asta e n-am să fac. Norocul valiera asta că dacă nu era greu, bă, da, am așteptat după aia 2 săptămâni pe puțin. Dar asta e, s-a meritat, chiar s-a meritat, mi se pare că trage bine. Deci, ne auzim pe update-uri. Ok, am ajuns aici în orașul cu pricina. Sunt chiar lângă cafenea. E foarte cool și mă bucur foarte mult că am loc să-mi desfășur activitatea, să fac iubita mea în liniște, să filmăm fără să fim stânjeniți. Abia aștept să filmăm. Ea mă filmează pe mine, ea nu o să apară în cadru pentru că nu vrea. O înțeleg, e rușinoasă, e ok, e perfect ok. Acum urmează să o sun și să o anunț, să vină, să bem o cafea, să ne odihnim un pic și după să dăm drumul la filmări. Sper că de data asta să am sunet, că am mai tras cadrul ăsta de încă 2 ori și n-aveam sunet, nu știu de ce. Acum sper că am sunet de data asta. Deci, ne auzim în curând. Bun, lume, am ajuns aici la cafenea. A început să mai vină lume, dar e ok. Acum filmez cu camera de pe spate, nu mai filmez cu camera de pe față. Îmi place cum se vede, iubita mea se uită să vadă dacă filmez bine sau nu. Ea este regia mea de gen, cum ar veni. Îmi place mult cum se aude la Valerei, extraordinar. Sunt și noi, bem și noi din cafeluța asta. Și facem și noi tipuri de oameni la cafenea Basher. Dar mai întâi ne odihnim, ca așa să facem mai întâi. Bun, și în legătură cu mine. Mă numesc Vijay. Am 20 de ani, urmează să fac 21 februarie. Vreau să mă apuc să fac vlog, sketch-uri, reacții la un moment dat și de ce și nu motovlog, ceva în genul ăsta. Mi-aș dori să fac și chestia asta. Momentan o să mă acces ceva puțin mai mult pe sketch-uri până prind mai mult contur. Și după ușor o să urmeze o tranziție spre canalul de YouTube. Dar mai mult o să dau puțină mai multă atenție canalului de TikTok, pe care da, l-aveți în descriere, v-am zis. Și noi mai stăm, mai bem puțin în cafeluță și ne apucăm de filmat pentru sketch. Deci, ne auzim. Ok, tocmai ce am terminat de făcut sketch-ul. Iubita mea s-a spărat un pic că nu-i dau suficient atenție, domnule, e foarte
Ce vorbești? Ca prințesele din Disney. E gen Rapunzel, doar că ea are păr negru. Am terminat acum, o să mă duc acasă, dar până să ajung acasă stau și cu iubițica mea. Când mai stau jumătate de oră că trebuie să duc și la muncă. O să mă pun să editez, să fac poza de thumbnail. L-am două, cred. Și după vedem ce mai facem și pe unde mai mergem. Ok, lume, gata și filmări pentru sketch, am terminat. Nu cred că a durat mai mult de jumătate de oră toată combinația asta. A fost ok și a ieșit ok, îmi place. Abia aștept să editez, să văd cum iese și ce pot să fac cât mai interesant posibil. Dar acum am realizat că am uitat să fac o mică parte din videoclipul ăla. Dar asta ne descurcăm. Acum mă duc la un supermarket cunoscut aici în Grecia, pentru că da, locuiesc în Grecia momentan. La Halkiadaki. Nici nu știu dacă măcar îi pronunț bine și sunt de aici de foarte mult timp și nu, încă nu vorbesc greaca la nivelul ăla. Da, sunt ok, atâta timp când mă înțeleg cu oamenii și oamenii mă înțeleg pe mine. Very nice. Doamne! Mă uit și de acum văd dita mai aglomerație. Acum filmez cu camera de pe față, pentru că vreau și să mă văd atunci când filmez. Și da, interesant. Oh, wow, văd că e ceva campanie. Foarte interesant, asta văd pentru prima dată. Ai ceva de degustări. Ok, o să încerc și eu. Ok, avem ceva ca și ceva de carne, ceva piftea. Abar n-am ce e. Έχουμε μπιφτέκι χοιρινό, μπιφτέκι κοτόπουλο, Ναι. γύρο κοτόπουλο και πίτσα γύρο χοιρινό. Αυτό είναι κοτόπουλο είπατε? Asta e de pui aparent. E ωραίο. Oh, wow! Wow! Da, interesant. Ceva o piftea cu pui. Foarte interesant. Acum sunt înăuntru în magazin. Dar acum mă gândesc că ar trebui să iau și eu un căruț și acum mă învârt ca prostul. Ca asta sunt, asta e. Nu știu, un căruț de ăsta interesant. Din nefericire n-am wide pe camera din față, că e camera din față automat. Ori trebuie să țin eu telefonul în mâna întinsă. Sau nu o să vedeți chiar așa bine. Mă rog, acum mă învârt după ceva dulce și ceva să beau, că în timp ce o să editez o să am nevoie de ceva răcoritor. Mă gândesc la un Hell, la un energizant. Mă gândesc la... Nu știu, mai vedem. Momentan cred că mă duc să-mi iau ceva chipsuri. Da, de data asta o să-mi iau și eu ceva alte chipsuri, nu cum iau de obicei. Oh, Cheetos. Da, Cheetos nu-i prea neapărat pe gustul meu, sincer. Cheetos nu e neapărat pe gustul meu, îmi plac, dar și parcă și nu prea. Wow, dita mai punga la 3 euro. Interesant. Interesant. Oh! Băi, mi-aș lua niște de astea, n-am mai mâncat de mult timp și doar 1 euro și mi se... Wow, punga e full. Punga este full și rar ori mai vezi așa ceva. Gen, de obicei vezi jumate aer, îți vinde aer la propriu, gen. Nu știu cum mă vedeți, dacă mă vedeți suficient de bine. Băi, am luat niște pufuleți de ăștia, ce-o fi ăștia. Acum aș vrea și ceva să beau. Cum spuneam, mă gândesc la un Hell. Ceva așa răcoritor rece. Mă gândesc la un Strong Bowl, dar... nu știu ce să zic. Da, băieții mei, ne băgăm pe un Hell ăsta nebun. E efectiv 60 de cenți. Cât e asta, mă? În lei? 3 lei? Nu știu exact, dar voi sigur vedeți la editat cât costă. Ăsta a fost 1 euro pufuleții ăștia. Da, interesant. Acum aș vrea și ceva dulce. Nu m-aș băga neapărat pe corn. Aș vrea ceva altceva, un baton. Gata, lumea, am găsit ce să iau chestiile astea. Sunt 25 de cenți sau 22. O să iau 2. O să mă iau și altceva, nu doar alea 2, că pe bune, sunt om de competență mare, n-are, nu, sunt mare rău, gen, să vede, nu?
Na, nu mi-ajunge mie alea. Nu mi-ajung mie alea, pardon. Să-mi iau și o deasă de banane în norocire maximă. Adică, pe bune, să vede că sunt mare rău. Băi, mi-aș lua și apă minerală cu gust de lămâie. Dar nu cred că are rece. Nu cred că are rece, clan. Ba da, are. Are. Băi, o să-mi iau un ăsta. Ăsta e cu lămâie. Îmi place să mai beau un ăsta. Să nu beau doar hel. Să mai bem și ceva mai natural. Cine știe ce mai avea apa minerală în ea. Dar ce să fie mai apă minerală, nu? În concluzie, n-ar avea ce să aibă în ea. Dar am văzut că afară să dă și ceva băutură. Un aperol, ceva în genul ăsta. O să mă duc să încerc. Poate iau ceva pe gratis. Am aparent fetele mele de aici vând aperol. Cu gheață. Ok. Ceva interesant. Interesant. Moca, un pahar moca. Da, este un aperol ceva cu 15% alcool. Dar parcă mi-a spus că n-are alcool. Dar parcă are alcool. Sincer, aperol nu prea e pe gustul meu, dar dacă tot e moca, știi cum e? E pe moca, gen. Nu știu dacă mă vedeți așa de bine, că îmi bate soarele din spate. Să moară băieții. Acum sunt prin parcare la ei. Mă întreabă dacă am 18 ani. Și spun, am 20 chiar. Wow. Mamă, mi-a măruit până și sufletul din mine. Da, dacă tot e gratis, intră. Intră, băieții mei, e gratis. Îmi place. Asta aparent e ultima zi. Nu știu cum dracu nu i-am văzut până acum. Dar în fine, asta e. Am mâncat și o pifteluță. Avea și pizza acolo, dar bucată mică de pizza. Bucățele mici. Am zis, mă, prea de tot, am mâncat deja un pic de pifteluță, mai băgăm și un aperol, mai cerem și pizza. Vă spune lumea că suntem amărâți? Nu, că n-am fi, dar în fine! Mai glumim și noi, mai alea. Așa, apropo de vorba asta, dar și Imogen este unul dintre ei care îmi place să-i urmăresc. Băieții mei, cam asta a fost în vlogul de astăzi. Mă duc acasă să editez. Să fac și o pozele de thumbnail. Pe ChatGPT normal. Asta e ce să facem, băieții mei. Și noi ne vedem altă dată.